Așa, după ce ultimele noastre videoclipuri au fost întrerupte de un hacker, de doi hackeri, deoarece unul dădea cu spatele, altul dădea de la 70.000 de blocuri. Și dacă dai dai de 70 de la 70 de blocuri, se consideră că ai spus o jurătură și scrie acolo, sau nu neapărat o jurătură, cât și o jignire, dar nu știu dacă ar fi o jignire adevărată. Hai să ne aruncăm. Ok, îmi iau kit-ul cuceritor, ca de obicei, gagem ca lumea atunci. Trebuie să văd unde e lângă tine, acolo, nu, acolo, da. Ne-am pus astea ca să ne găsim. Dacă ne găsiți, super, sper să nu ne omorâți, că dacă ne omorâți, eu cred că mă răzbun pe voi, mai ales dacă aveți hack. Mă răzbun pe voi pe Skype, adică pe Skype, dacă înțelegeți, mă duc la admin și direct bam, vă luați. Pentru că fac pariu că ați văzut pe ce server ne jucăm, dacă n-ați văzut foarte bine și sunt fericit. Oh my god, am cea mai OP chestie de pe tot serverul ăsta. Se abuz... da. Asta înseamnă ne ducem în mijloc, cred. Și topor sunt OP. Dacă pot să... Dacă vreți schimb texturile între ele câteodată ca să... Ca așa default mereu e... Meh. Hei, eu vreau să mă duc la balonul tău. Dacă... Eu nu... Stai un pic că mă uit eu. A, nu dă nimic. A, dă-ți... A, da? Da, înseamnă că dădea țuganul ăla. Ok, am luat... Corect. Vezi că a venit! L-ai omorât? M-aș duce pe mijloc și le-aș da hit-uri la toți trei. Dar mie că toți au și... OP. Da, domnul? Asta e! Dă-mi pica ceva bun! Dă-mi pica ceva bun! Nu putea, Doamne, să-mi pice măcar un chestplate! Oh my god, am dat pe lângă. Fuh, Doamne, ce bine că n-a s-a atins. Stai că le-am băgat eroarea în casă. Oh my god, e Alexino aici. Nu pot. Du-te tu și sper că ai de ăla, că așa a căzut. A căzut! Bravo! Ai câștigat.